arta ar trebui să fie numai bucurie. Îndeletnicirea artistică e o nevoie firească, o necesitate de viață. Lucrezi așa cum respiri. De aceea nu există artiști, numai oameni care simt nevoia să lucreze în bucurie, să cânte asemenea păsărilor. De îndată ce artistul apare, arta dispare. Fiecare om ar trebui să-și găsească măsura și arta să fie pe măsura omului, nu să-l depășească. Când eram copil, visam mereu că aș fi vrut să zbor printre arbori și cer. De 45 de ani port dorul visului acesta. Eu nu vreau să reprezint o pasăre, ci să exprim însușirea în sine, zborul, elanul ei. Nu cred că vreodată voi izbuti. Reîntoarcerile acasă, la izvoare, aveau rosturi precise. La un moment dat, donează bisericii satului 6.000 de lei și o anaforniță pe care se semnează în calitate de ctitor. Sau se gândește la viitorul nepoatei sale și o ajută. Ori plănuiește un monument pentru cei din Peștișani. Se gândește că va fi din piatră de albești. Întâia creionare în gând a ceea ce avea să fie ansamblul de la Târgu Jiu. Spiritul locului avea să-l poarte cu el peste tot. Solidaritatea cu adevăratele repere ale vieții țăranului român. Și la Paris își cioplea singur jilțurile și taburetele în butuci de lemn. Își construia singur soba și poarta, toate obiectele din atelier, de fapt, spunând că mâna gândește și urmează glasul materiei. Brâncuș a făcut o asemenea căzănie și la Paris. Cumpăra prune pe piața pariziană, le punea la fermentat și în această atmosferă rustică îi trata pe toți când veneau în vizită la el. Mămăligă, o chiura la Brâncuș, brânză, varză murată cu boia de ardei și țuică românească. Și pe bună dreptate, cei din lumea artistică pariziană l-au supranumit și au zis și principele țăran. Nu ne dăm seama ce minune reprezintă viața. E o minune faptul că suntem purtați pe un glob imens care se vârtește de veacuri prin haos. Existența însăși e plină de atâtea minuni. Florile, copacii, frunzele. Ce minune e să trăiești. Sentimentul acesta de plenitudine, de bucurie, întregește pe om. E sentimentul de grație pe care ți-l dă și iubirea. Oamenii însă nu-l simt, pentru că oamenii se află azi pe pragul nebuniei. M-am născut la Peștișani. Sunt din Gorj. La 7 ani am plecat de acasă în lume.
sunt locurile începutului și, deopotrivă, locurile reîntoarcerilor, Peștișani, Brădiceni, Hobița. Oamenii își văd de treburile lor oarecum imperturbabili. Reperele amintirii însă există. Școala din Brădiceni, satul mamei, ființa cea mai dragă de pe pământ, așa-i spunea Brâncuș. Apoi drumul străbătut de atâtea ori cu gând de ducă, lunga poveste a casei adevărate, azi un morman de scânduri și grinzi, și a casei memoriale, din care fiecare pricepe ce vrea, n-a fost să fie ca acel monument visat de sculptor să-și afle loc acolo, în Peștișanii copilăriei. De fapt, apucase să le spună oamenilor să adune material, fiindcă le-ar ridica o poartă din piatră, dar ei n-au prea priceput ce le trebuia lor o poartă. Și pe urmă nici omul pe locul căruia trebuia să fie înălțat monumentul n-a vrut să-l dea. În memoria sătenilor avea să rămână întipărită reîntoarcerea sculptorului, însoțit de frumoasa Eileen Lane, în vara anului 1922. A fost aceea reîntoarcerea la Hobița sub semnul iubirii, intrată firește și ea în legendă. Oamenii au îndrăgit-o pe irlandeza cu ochi adânci, care se îmbrăca fericită în straie țărănești, glumea cu fetele satului, mergea la horă și prin sat și se bucura de tot și de toate. Era o închinare a feminității ei subtile în fața puterii și energiei luminoase a celui pe care îl iubea. Din câte femei i-au trecut pragul atelierului parizian, Brâncuș n-a adus-o acasă la Hobița decât pe Eileen. Să vadă și să fie văzută, să se bucure de această reîntoarcere la obârșie, punctul de pornire, căci Hobița este în ultimă instanță o stare de spirit.